Bună ziua, balanțele mele frumoase! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre iubire pentru luna mai, pentru toți cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Aveți un partener sau nu aveți un partener? Aici vom face etalarea pentru cele două categorii de balanțe. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre voi. Dar nu uitați că în comun vom avea 3, bine în total 4 mesaje din acest minunat oracol. Să vedem care sunt. Nu mai au răbdare cărțile, tot sar. Care sunt cele mai importante mesaje pe care trebuie să le ascultați de pe acest canal în legătură cu iubirea și în legătură cu luna mai, da? Ok, hai să vedem balanțe. Cele mai importante mesaje pentru voi relaționate cu iubirea. Ego și frică avem aici. Repetiție, atenție la ce se repetă în această lună mai. Și avem turnul, da, numărul 16. A te elibera, e ca și cum trebuie să te eliberezi de frica ego-ului care te menține într-o continuă repetiție în ceva anume care te condiționează. Dacă ai o relație, îți condiționează, îmi vine să spun, libertatea într-un fel sau altul, sau pur și simplu trăiești condiționat pentru că ego-ul tău îți tot spune așa, îți tot șoptește povești de filme de groază, îmi vine să spun, în ceea ce privește eliberarea. Dacă te eliberezi de nu știu ce, de acest ceva care se repetă, că este un tipar de comportament, că e un tipar de gândire, că e un tipar de, nu știu, habar n-am, că repeți la infinit un anume ciclu și ego-ul tău îți spune filme de groază că dacă tu te desprinzi și rupi această repetiție, vezi, Doamne, o să viața ta o să fie un dezastru. Aici te ține în condiționări ego-ul. Trebuie să înțelegem că în anumite momente frica pe care o simțim este una imaginară, este una iluzorie. Deci aici avem în această poză, este foarte frumos aspectată această frică sau senzație a fricii pe care o avem. E ca și cum o față care o avem cumva în spatele capului, da? Care ne spune numai lucruri întunecate. Deci aici este doar pe negativ. Ți se spun anumite lucruri, da? Mintea ta îți spune anumite lucruri. De aia zic că îți zice un scenariu de groază. Așa că atenție, dragii mei, nu contează că ești singur, că ești într-o relație, aceste mesaje sunt de a te dezlipi, a distruge sau a rupe, da, turnul, a rupe, a face curat în tine cu ceea ce tu repeți sau cu ce se repetă în viața ta și care, bineînțeles, te induce în scenarii înfricoșătoare. Este doar o condiționare a minții tale. Wow, foarte interesant. Începem în forță cu voi. Hai să vedem. Începem cu cei care aveți o relație, să vedem care, nu neapărat care va fi dinamica, ci nu știu, ce vor cărțile să ne spună, dragii mei, vom vedea cum interpretăm și legătura pe care o au aceste mesaje cu cărțile tarot. Hai să vedem. Balanțele care au o relație, mai 2024, iubire, da? Tot ce ține de partea sentimentală. Ok, hai să vedem. 9 de cupe, împărăteasa, wow, și forța. Balanțele care au o relație nu sunt conștiente de puterea interioară pe care o au. Nu sunt conștiente de strălucirea lor sau de, nu știu, de cât sunt de valoroși. E ca și cum puterea ta hai să spunem că o proiectezi în celălalt.
nu o conștientizezi. Dacă tu ți-ai dat voie să experimentezi această putere interioară pe care o ai și această structură extraordinară pe care o ai, aceste calități minunate pe care le ai, această voce care te ține în negură și în condiționări nu va mai exista în casa ta, auzi, în capul tău, dacă începi să preiei controlul asupra, să te uiți doar la bogăția pe care tu o ai în interiorul tău. Da? Deci aici vorbim despre balanțele care trăiesc condiționați într-o relație, care le este frică cumva să rupă lanțul acelei relații pentru că nu au încredere sau credință în propriile lor calități sau nu și le văd într-un fel sau altul. Hai să vedem mai departe. Pași de spade, 6 de monede și Marea Preoteasă. Cât de mult ai studiat în ultima perioadă? Am avut un deja vu în momentul de față, am mai văzut acest aspect la voi, foarte multe balanțe probabil că au investigat, au încercat să caute tot felul de cursuri probabil sau, nu știu, pur și simplu autodidact, nu are importanță ca tu să te poți echilibra. Deci aici este ca și cum ai încercat de multe ori sau ai intrat în această lume a dezvoltării personale pentru a-ți regăsi echilibrul interior. Ce se întâmplă cu această voce încă în capul tău? Nu știu. Hai să vedem mai departe ce vrea să ne spună. 3 de monede, Rege de monede și Paj de monede. Foarte interesant. Aici avem unii dintre voi avem o echipă. Uite condiționarea că a ieșit. 8 de spade. Unii dintre voi aveți o relație probabil cu un semn de pământ, Taur, aș spune în principiu, avem 3 conotații de Taur aici, ar putea pentru alții dintre voi să fie inclusiv semnul leului, avem și leu aici, sau o altă balanță ca și voi, atenție, da? Pentru că împărăteasa o reprezintă pe Venus și Venus reprezintă atât Taurul cât și balanța. Dar mai avem și alte conotații de pământ, mai avem și Fecioară sau Capricorn. Mie vine să spun că ce face ca această relație să rămână în picioare este partea materială. Pentru unii dintre voi poate sunteți condiționați din punct de vedere financiar și bineînțeles că frica de a vă pierde stabilitatea economică este această voce, pentru că este ego, avem și conotația ego-ului aici, ca și cum nu vrei să-ți pierzi zona de confort material ca tu să-ți recuperezi libertatea într-un fel sau altul, da? Pentru unii dintre voi, toată această povestioară cu zona materială care te ține condiționat în această relație, nu spun că e o relație grea, atenție, aici nu avem conotație de relație complicată, ci pur și simplu, probabil, diferență de vârstă pentru unii dintre voi ar putea să fie, sau diferență de creștere. Unul a stagnat, n-a mai crescut sau a stat în zona lui de confort, este aceeași persoană care era de când v-ați cunoscut, iar celălalt a încercat să crească, a studiat foarte mult, a reușit să se echilibreze cât de cât din punct de vedere emoțional, fizic, nu știu, se ocupă probabil mult mai mult. Aș spune că ești tu cel care a crescut și cel care te ocupi mult mai mult de tine și ca fizic, da? Ești mult mai concentrat pe chestia asta, dar asta nu înseamnă că nu rămâi în continuare condiționat în această relație și probabil că, așa cum ne spune acest mesaj de repetiție, nu este prima oară când tu probabil ți-ai dori să te eliberezi din această relație, pentru că nouăle de cupe este satisfacția, eu am nevoie să trăiesc satisfăcut și din punct de vedere emoțional, nu doar din punct de vedere financiar, dar bineînțeles dacă aici vorbim despre copii implicați, majoritatea dintre noi, hai să nu fim ipocriți, rămânem într-o relație în momentul în care avem copii și știm că copiii noștri ar putea să fie în pericol de a-și pierde zona de confort, da?
pentru că orice mamă, pentru că aici avem foarte mult aspectul mamei, adică feminin, da? Orice mamă se gândește întâi la copil și apoi se gândește la ea. Așadar, nu putem să fim ipocriți. Eu nu spun ceea ce am spus ca să vă judec că stați într-o relație bazată pe interes financiar. Nu, eu pur și simplu interpretez ceea ce aici simt că trebuie să spun. Dar ceea ce văd la tine este că tu, dacă nu ești conștientă, da? Dacă ești femeie și nu ești conștientă de faptul că, practic, asta te face să-ți pierzi puterea sau feminitatea, dacă vrei, nefiind în acord sau nefiind de acord, satisfacția emoțională, pentru că poate nu te simți împlinită din punct de vedere emoțional lângă partenerul de viață. Aici vorbim despre a cântări și a-ți asculta și intuiția și a căuta și, nu știu, caută, n-aș spune neapărat să investighezi, dar cel puțin încearcă să cauți în tine și să fii sincer, pentru că de aici vorbim despre intuiție. Probabil că intuiția ta de multe ori ți-a zis, băi, ești ok din punct de vedere financiar, ai un statut, poate ești căsătorită cu cineva cu foarte mulți bani, da? Ai un nume, ai un statut. Dar tu, dar despre fericirea ta. Și probabil intuiția ta ți-a zis de foarte multe ori, ești ok așa, crezi că e cea mai bună cale pentru tine? Aici e vorba despre a nu a rupe relația, atenție, turnul nu înseamnă că vrem să facem un dezastru sau un haos. Nu, e vorba despre a conștientiza ce e mai important pentru noi. Pentru că dacă este cel mai important pentru tine să rămâi în această relație pentru că ai un copil și nu vrei ca copilul să-și piardă confortul financiar, atunci, bineînțeles că traiectoria vieții tale va fi aceeași. Dar ce te faci? Ce te faci când te simți ca la pușcărie? De a spune, este ceva foarte profund. Tu trebuie să interiorizezi, să mergi înăuntru tău și să vezi de ce te sperie atât de mult. De ce te sperie atât de mult? Cel puțin să te exprimi din punct de vedere emoțional, să-i spui celuilalt, să vorbiți, pentru că ai o conotație de comunicare, da? Să vorbim despre chestia asta. E ca și cum mă simt bine în relația asta pe o parte, da? Din punct de vedere financiar suntem ok, dar mie îmi lipsesc anumite lucruri din punct de vedere emoțional. Poate niciodată nu le-ai spus. Celălalt poate nici măcar nu știe, nu e conștient. Ar putea să fie asta, dragii mei, nu pot să zic altceva. Pentru alții dintre voi, vedem. Aș spune că vedem o relație destul de echilibrată, dar tot așa, nu știu dacă e vorba doar despre colegi de cameră. Nu știu dacă este vorba despre lucruri ascunse, ar putea să fie. E ca și cum nu este corect să arătăm ca și cum în exterior, nu? Să arătăm ca și cum suntem familia cea mai, nu știu, aș spune că suntem foarte, acele două persoane care, acei parteneri care ies în societate și sunt așa la patru ace, sunt foarte eleganți, sunt foarte culți, sunt foarte, nu știu, au o prezență extraordinar de plăcută, dar asta e în exterior, pentru că în interior, în casa lor, aceste persoane
cred că amândoi au aceeași frică de a se elibera într-un fel sau altul de aceste măști, pentru că e ca și cum am făcut un contract de căsătorie în care am jurat că va fi pentru totdeauna, dar într-un fel sau altul ne-am construit un turn de fildeș, de aia e cu turnul aici, ne-am construit un turn de fildeș în care statutul sau imaginea noastră în exterior este mult mai importantă decât ceea ce cu adevărat este real, nu? Între noi. Și din nou aici vorbim despre mult timp de când sunteți așa. Nu este începutul, nu acum a început această conștientizare de cum ar veni în afară e vopsit gardul și înăuntru leopardul. Nu neapărat lucruri urâte. Insist, nu sunt lucruri urâte. Sunt pur și simplu imaginea către... Unii dintre voi păstrați această imagine. Pur și simplu. Nimic altceva. Cu toate că voi conștientizați aici că vă lipsește emoționalul foarte mult între voi. Poate unul este mai generos din punct de vedere... Unul își exprimă iubirea, îmi vine să spun, din punct de vedere emoțional, iar celălalt își exprimă iubirea oferind lucruri materiale. E ca și cum acea persoană care te iubește când doar cumpărându-ți cadouri sau doar invitându-te, nu știu, sau pur și simplu îți procură toate, îți satisface toate capriciile financiare și aia din punctul ei de vedere al acestei persoane se numește iubire. E doar probabil, un limbaj de iubire foarte diferit între voi, aș putea să spun. Dar și aici este nevoie de eliberare. Și aici, și în cazul vostru, ceva trebuie să dispară aici cu turnul, da? Că nu de aia ne spune să ne eliberăm de ceva. Trebuie întâi să vedem ce nu e ok și să vorbim. Să vorbim despre această problemă. Pentru că dacă avem limbaj de iubire diferit, este clar că ceva nu pupă și că trebuie să studiem sau să ne studiem unul pe celălalt, să vedem cum putem să facem ca această relație să fie una satisfăcătoare, în echilibru, adică să existe reciprocitate, celălalt să simtă că primește iubire în felul în care are nevoie, da? Nu în felul în care celălalt își exprimă iubirea. E foarte interesant aici la voi. Da, cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Hai să vedem pentru cei singuri ce se întâmplă în această lună mai. Balanțele singure, borlaci sau separați, nu are importanță. Luna mai 2024, iubire. Ok. Bun, hai să tăiem. Și avem așa. 10 de monede, foarte frumos. As de monede, wow! 2 de monede, uite acum gata, cu 2 de monede mai da gata, păi ce facem? 2 de monede este, Doamne, ce fac? Habar n-am, mai am nevoie de timp de gândire. Unii dintre voi probabil, mi-e indiferent că aici vorbim despre cei singuri, unii dintre voi nu sunteți chiar singuri, aveți pe cineva în viața voastră sau cel puțin pentru cei care deja aveți pe cineva în viața voastră, poate este ceva la început, doar ce ați cunoscut pe cineva și pare că este foarte serioasă treaba și probabil că ori unul dintre voi vrea mult mai mult și aici apare 10 de monede care ne spune că ar putea să fie o invitație să-i cunoști părinții sau ar putea să fie direct o cerere de căsătorie, în căsătorie, pardon. Sunt ambele variante sunt valabile, da? Și probabil că
te lasă un pic mască și ca și cum, și eu acum ce fac, nu? 2 de monede, e marea dilemă. Și o altă variantă ar putea să fie că dacă nu aveți pe nimeni în momentul de față, există un cerut dezechilibru în tine, aș spune, nu te simți foarte confortabil în momentul de față să te deschizi către ceva serios. Da? Ar putea să fie pentru alții dintre voi. 4 de bâte, o petrecere, 8 de monede și caleașca. Nu cred că este vorba despre o petrecere, pentru unii dintre voi vorbim despre o celebrare, și într-adevăr ori se încheie te cere de nevastă și tu spui da, și aici este vorba de hai să tragem o chindie sau nu știu, mă rog, celebrăm pentru că e normal să fie așa, nu? Dăm de băut că ne căsătorim în data respectivă, nu? Iar pentru alții dintre voi ar putea să fie vorba despre o călătorie pe care o veți face în luna mai sau începând cu luna mai, poate aveți programată deja o călătorie. Și dacă nu aveți pe nimeni în viața voastră în această călătorie, este posibil aici să existe posibilitatea, poate fi o călătorie de afaceri pentru unii dintre voi sau cu jobul, nu știu, vă trimite compania, habar n-am, să stați 3 luni în altă țară sau în alt oraș. Aici există conotația de a cunoaște pe cineva cu care să poți să înfiripi ceva serios, dar este la distanță. Pentru alții dintre voi ar putea inclusiv să fie o relație la distanță sau, mă rog, relație între ghilimele. Tu să ai contact cu cineva la distanță, vorbiți, încercați să planificați, să fie lucrurile mai serioase, să vă vedeți în persoană. Dar aici mesajele astea cu repetiția și cu frica și cu condiționările și ce am zis la început, dacă n-ați văzut introducerea și explicația cărților de oracol, mergeți să vedeți, este aceste mesaje de repetiție. Probabil că ne spune că nu e prima oară când ai o relație la distanță, de exemplu, nu e prima oară când te simți nepregătit să intri într-o relație serioasă, pentru că ți este frică, pentru că mintea ta te condiționează și spune că nu mai există nimeni serios pe planeta asta. Depinde, pentru fiecare poate fi diferit aici. Aș spune că în mare pentru toate balanțele singure se necesită sau este nevoie să se facă o muncă interioară în ceea ce privește această fixare sau această propoziție care se tot repetă în mintea ta, da? Nu mai există persoane echilibrate sau nu mai există persoane serioase pe planeta asta, da? Este vorba de a încerca să-ți armonizezi într-un fel sau altul aici energiile, pentru că aici avem calul alb și calul negru, yin și yang, energia feminină, energia masculină, spune cum vrei, avem conotație de necesitatea sau, mă rog, nevoia de a fi echilibrat, dar nimic nu te echilibrează și nimeni nu te echilibrează dacă tu nu faci o muncă interioară, da? E nevoie să renunți la anumite povești nemuritoare, acestea pe care ți le spune vocea ta din spatele creierului și care te condiționează să nu ai încredere în viață sau în persoane sau că va apărea vreodată cineva în viața ta. 6 de spade, rege de bâte și temperanța. Din nou, deci avem o singură filă de cărți care ne reprezintă echilibrul. Ne reprezintă în primul rând dezechilibrul tău și apoi posibilitatea, dacă faci eforturi, da, și muncești cu tine, posibilitatea de a te echilibra și de a te calma, de a te compromite și tu cu această viață, da? Avem 10 de bâte la capătul cărților. Foarte interesant, da? Voi ce trebuie să dați drumul, cei singuri, la ce trebuie să dați drumul și aici cu turnul este la prea multă stagnare și prea multă gândire, ca și cum toată ziua stau în cap, nu stai în cap așa agățat ca ăsta, dar stau și mă gândesc și toată ziua mă gândesc la ce?
la prăpăstii, este gândire prăpăstioasă, nimic nu o să îmi meargă bine, bla bla bla, totul pe negativ. Da? Această voce te domină, dar nu uita că este vocea ego-ului tău. Atenție mare cu cei care stați și doar vă victimizați fără să vă dați seama că de fapt această voce este iluzorie. Ce ai făcut tu pentru tine ca să construiești ceva? Ai făcut ceva cu tine? Ai muncit cu tine să te echilibrezi? Ai ieșit în lume să-ți permiți să cunoști lume? Adică să-ți dai voie, nu că să-ți permiți, să-ți dai voie să cunoști lume? În afară de ceea ce-ți spune vocea asta ta din spatele capului? Ai făcut munca interioară să fii o persoană, hai să spunem dacă vrei, alfa, să te pui așa pe tine în valoare și să ieși în lume și să zici, băi, ce frumos sunt, dar mă uit întâi la mine, da? Și zic, dacă nu mă văd frumos în momentul ăsta și nu mă văd puternic și nu mă văd, nu știu, alfa, păi fac ceva, investesc în mine, da? Deci nu să mă duc la sală să mă fac atâta de musculos, că nu doar asta este, nu, asta nu e alfa în niciun caz, nu. Să nu ne amestecăm aspectele, da? Aici e vorba despre ce investiții fac eu în mine ca să fiu o persoană atractivă, pentru că aici avem o persoană atractivă și nu doar fizic. Pentru că sunt foarte multe persoane pe planeta asta care sunt atrase de persoanele care au ceva în cap, că poți fi tu cât vrei de frumos, dacă aici ești nul, la revedere, n-ai nicio șansă, da? Deci aici e vorba despre asta pentru unii dintre voi, cei care stați în cap aici, cum am zis, și sunteți victime și vă ascultați această voce doar pentru voi și care nu face decât să vă țină la pușcărie în casă încuiați, să nu luați contact cu nimeni. Și aici ne spune, nu ți ajunge cât repeți turnul, renunță odată pentru totdeauna la această repetitivitate. Deci este foarte clar aici pentru aceștia dintre voi care probabil considerați că sunteți victime a vieții. Acum, nu spune nimeni că nu există traume. Toată lumea, nimeni nu s-a născut pe planeta asta fără traume. Deci eu vreau să rămână foarte clar, eu n-am găsit în viața mea și am 46 de ani persoană care să nu aibă traume. Indiferent cât de bine crescut a fost, indiferent cât de bine a fost în viața asta până în momentul de față. Toți avem un bagaj. Toți. Ce faci cu acel bagaj? Șasele de spade vine și spune, ok, traumele vor exista întotdeauna în interiorul tău, în mintea ta, în subconștientul tău, nu are importanță. Aici vorbim despre altceva, vorbim despre ce fac eu ca să cresc, ca să fac ceva cu mine, da? Pentru că am nevoie să mă echilibrez, eu n-am cum să mai trăiesc așa. Și de aia trebuie să renunț ceva aici cu turnul. Da? Așadar, dragii mei, e nevoie de o muncă interioară în această perioadă pentru voi, pentru că aspectul unei relații serioase există, depinde doar de voi ce alegeți. Vreți o evoluție, vreți un progres sau vreți să rămâneți în continuare în mie niciodată nu o să-mi fie bine și tot ceea ce am repetat până acum, da? Cam asta e, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare.